Hai, salutare toată lumea, să ne facem bine Axel la un episod. Astăzi să facem 2 vs 1 pe Standoff 2. Pe A. Alături de fratele meu și verișorul meu. Salut! Deci acum revenim din când începe revenim când începe meciul. Am uitat. Băieții, am revenit, deci prima oară o să jucăm lame pe mid. Și după o să jucăm pe ea. Adică pe ea. Da, Căsnele, eu mi-am luat armură. Hai. Câte unul. A, bine, stai, nu da. Căsnele, bate-te primul. Cu el. Te că uite ăsta. Ăla-i Căsnel. Unu. Mamă, nu se pune pe ăla. Eu sunt bun. Bine, ia la pe amândoi, bine. Ne luăm direct armă bună, că na, ne permitem. Da, acum mergem. Pistoale. Da, pistoale, așa ar fi. Și jucăm apartamente acolo. Păi o să vă văd cum să dați un smoke. Nu știu dacă o să-mi iasă. Apartamente. Putem să luăm și pe aici. Da. Dați așa un smoke să vedeți, o să vedeți unde... Aici și pe acolo. Putem să luăm și pe sus până acolo. Aici este al lor. Al meu ar trebui... nu, ăsta al meu, a apăsat sână ăla. Divide și-l păzesc aici, Cristi. Da, deci băieții mă cam pe... Aia m-au omor singur, n-am treabă. Cristi, uite unde îl campezi eu. Ce ăsta faci? Tu stai acolo la geam și stau să Bă, ce mă... Și joacă Deagle, se spune cu Deagle-ul. Ce m-am speriat. Dar nu știu, mă... Da. Băieți, am revenit, am avut niște probleme tehnice. Trebuie că stau unul acolo, că ei mă campează pe acolo. Ți-am dat hit, dar n-ai primit și i-am fost de atunci. Am uitat să-mi iau. Mort. Hai că m-am pus și o crouch dacă mai e. Opa, eu nu mai. Poți să-l dau și eu să joc cu sunet. Păi dacă s-au niște sunete de la televizor. Deci vă rog să nu... Deci am învățat de un smoke. Exact... Cred că exact acolo ar trebui să ducă. Da, exact acolo, așa. Păi în caz de e un prieten pe audio al vostru acolo, să dați smoke-ul ăla. Hai că... Păi da, eu de acolo vin, Cristinel. Da, băi, vorul meu să mai oftică din când în când. Am și eu vrut să vin pe acolo să-mi dau de tine aici. Vorul meu să mai oftică. Mort. Hai că am dus ai cu titasul, nu țin-mă cu el, țin-mă care nașii. Nu ține, dar Doamne, bă, dar slab sunteți. Bă, băieți, nu sunt toxic, dar pisic până la urmă e fratele meu și vorul meu. ascultă-mă. Să oftică, da, e clară treaba. ascultă tu, nu eu. Dacă mă oftică, băieții, n-ai cu cine. Eu am pus tinta pe el, dar eu am tras. Am tras, dar nu s-a pus. Hai că n-am pus. N-am la pus. Ce vrei, mă? Poate vrei acum să te scoatem din el. Taci, mă. Unde? Nu scoate-mă, lasă. Aută-l, bă, băiatule, ce spamează când pasă la bă. Da, trebuie să cam oftică vorul meu, adică e ofticos rău de tot, că n-am cu ce să te joci. Dar până la urmă 2v1, vreau să fac 2v1. Dă-mi AVM-ul. Aș mi-au ăsta. Dă-mi AVM-ul. Lasă-mă, ia tu AVP. Dă-mi AVM-ul, că n-am bani. Că le ia, dă-i drop. Dau alta armă mai bună. El obișnuit AVM să vă. Uite
Ei de raș, băieți, ei de raș. Eu nu le-am zis de raș, dar hai. Dar n-am nevoie să dăm raș. Că nu ar trebui, eu mai zis fără raș, că dacă e raș, n-am timp. Raș pe Benica. N-am băi, cu ce să mă joc, e clară treaba. Nene, când dau deja de aici, eu am început un smoke. Iau un smoke. Nu l-am simțit, dar uite ce smoke mi-a dat. Cum de crede? Ce? Uite ce smoke fresionat. Ridică. Doamne, băieți. Oricum, ți-am restat. Deci tu mai încet ala. Nu, că vreau să joc cu sunet. Dar mai încet, nu e la maxim sunetul, băieți, mă enervează rău, băiețile. Dar la jumate. Nu sunt seare să se joci. Dă raș pe la spate. Ia. Dar nu discuți în oară. Așa, gata. Las că mi-ai toate. Bă, eu ți-am dat skin-ul ăla. Când am dat smoke-ul ăla prea prost, da. Lasă că Oricum, acum. Nu, nu, da bine. Dar cât i-am eu? 4000 și cât? 350. A, pe aveam bani, nu știu ce. Doamne, băi, dau 86, mă, frate. Aruncă-ți armele, mi-am aruncat armele. Cât e scorul? Gata, ne mutăm la Tero. Da, băieți, că acum Da, și ne le și resetează și de ea. jucăm iar la mea pe mid? Da. Nu, jucăm direct pistoale. mereu jucăm mie. Nu contează dacă ceva sau... Nu, mă, nu, hai, deci, nu. Am și dat de stric în față. Ce? Vrei skill-ul pe tăgnore? Ia. Nu vreau. Dă-ne mă, dau flash. Dă-ne din fața mea mereu. Băleu. La oglindă. Hai, că da. La oglindă, stai. Vine unul pe aps. Și ce? Dă-i trecută slabi. Ia sări geamul la Nelu și a venit spre tine. Hai, să mă rog. Ai, am avut bani la fix pentru asta. Nu vreau să dau raș, sunt foaie de capul, nu știu care să joci. De după aia, bă, facem un turneu pe snipere, pe digăle și pe snipere. Un turneu și numai mid. Sau ce vrei, că unde e de mid. Hai, Cristi, să arăt. Poate să bă, spate, bă, nu. Bă, spate e bine. Am zis eu că n-avem voie. Dacă mă bate, Mamă, ce roscop ce-a dat, nu. Bă... E toxic băiatul. Nu știu, s-ar putea să nu postez, că mă enervează ăștia. Aude, zice că nu-l postează acum. Nu cred că o să-l postez. Da, o să-l postez, că n-am. Și o să mai facem unul. Deci nu-i bate. Hai, care tu pe One să postezi videoclipul ăla, ce naiba? Doamne, bă, dar dă ăștia prea multe play. Vorul meu e foarte toxic, deci nu cred că o să... Și mi-e frică. Eu stau puțin. Uite-l, bă, băiatul, joacă la iar sniper, paleta aia. Eu Țămăleg! Nu i-ai dat, mi-a dat câteva să niște hituri. Bă, joacă cu pistol! Dacă ia la apropiere. Ce nu joacă? Bă, vezi că poate nu iese pe acolo și te ia pe la spate. Știu. Pistolul, așa. Băi, frate, n-ai cum! Ce ai, mă? Te-a spart. Da, noroc! Hai că vreau și eu, iar am Dau de frică, băi, ăștia, băieții ăștia dau de frică, n-ai. Copa așa la vrăjeală. N-am bă, să nu joc ultimele palete, n-ai. Asta soară sau pine sau pine. Hai să venim și noi pe la spate armele dacă știi ce să zic și eu pe aici. Eu vreau să vină pe la spate, băi. Treci după mine. E aici e. Taci, dă-te. Mort? Mamă, am avut soară și mă spart, ce să fac?
Raș! Mamă, ce ți-a dat un scop! A avut noroc, băieți. A avut noroc, băieți. Lasă-te, lasă-te. Vă fac nap, băieți. Lasă-te. Mamă, nu știu să mine singur acum? Băieți, deci cam atât cu acest episod. Dacă am luat bătaie, dacă vreți partea a doua, să vedeți cum eu mor, atunci chiar că eu mor. Dacă acum nici n-am avut baterie. Deci, băieți, dacă vreți partea a doua, vreau cel puțin 2 like-uri. Deci, băieți, cam atât cu acest episod. Eu am fost dezvoltat și de viziunea viitoare. Bye, bye.